Ai acceptat vreodată playeri în facțiune în schimbul unor bunuri materiale? Și totodată te-aș ruga și să-mi spui ce părere ai legat de treaba asta. Te rog să-mi pui și timer, dacă este întrebarea roșie, ca să fiu în dificultate. Ideea e că nu accept ideea ca un player să intre într-o facțiune oferind sau primind un bun. Cum am mai spus în o întrebare anterioară, pe baza la ce mă uit eu atunci când aplic un player, eu îmi doresc ca acel jucător, indiferent de avere, de cunoștințele pentru facțiunea respectivă, îmi doresc să-i dau o șansă. Îmi doresc să-i dau o șansă și să îi placă acest joc, să-i placă facțiunea din care va face parte